Ședeam la poartă când veni Mărioara cu 2 bilete de avion pentru Londra. Mă uitai la ele și întrebai: femeie plecând la Londra ori la televiziune? Când ajunsei la aeroportul internațional Craiova, mă blocai. Mă uitai la cer și îi spusei: Mărioaro, aici încape tot satul nostru. La control îmi cerură telefonul, cheile și cureaua. Mă uitai la Mărioara și zisei: încă puțin și mă urca un avion în pijama. Trecui prin poartă și începu alarma să urle. Găsirea la mine 3 șuruburi. Mărioara îmi zice: Ioane, iar luași atelierul după tine. Văzui avionul pentru prima dată. Mă uitai lung și întrebai: Mărioară, sigur zboară? Urcai în avion și începui să caut șoferul. Nu găsi pe nimeni și mă cam apucă o stare de neliniște. Porniră motoarele și mă lipi de scaun. Închisei ochii și mă rugai: Doamne ajută și ține bine șuruburile. Mă uitai pe geam și văzui norii sub mine. Atunci zisei: Mărioaro, zburăm mai sus decât ploaia. Aterizai cu bine la Londra și coborâi mândru. Mă umflai puțin în piept. Mărioara, de acum sunt om internațional. După 10 minute mă rătăcii prin aeroport. Mă uitai la Mărioara și o întrebai: auzi, femeie, pe unde ieșim noi din Anglia? Ei, dragii mei, așa păți eu cu Mărioara la primul nostru zbor. Țineți aproape, urmează noi aventuri.